Se întâmplă uneori ca oamenii să-mi spună, după întâlnirile pe care le-am avut, că ar fi vrut ca întâlnirea cu mine să se petreacă mai devreme în viețile lor. De ce? Pentru că odată cu întâlnirea cu mine au descoperit ceea ce era important sau au găsit curajul pentru a întreprinde ceea ce era nevoie a fi întreprins sau au luat decizia care le-a făcut bine. Totuși, tuturor acestor clienți care vin către mine cu astfel de feedback-uri, le spun că totul e rânduit și că întotdeauna lucrurile bune se petrec la timp, atunci când s-au copt, cum îmi place să spun. Da, cele mai interesante situații sunt cele în care clienții vin să-mi spună că pur și simplu viața lor s-a schimbat în bine ca urmare a întâlnirilor noastre. Este un soi de împlinire care mi se așează în suflet ori de câte ori primesc un astfel de feedback.